Vă salut pe toți fanii Universității Craiova și bine v-am găsit la un nou episod special de FIFA 2022. Astăzi știința va întâlni Farul Constanța și cum bine v-am obișnuit înaintea meciului real, vă pregătesc un meci virtual între Universitatea Craiova și Farul Constanța. Mereu partidele dintre știința și Farul au fost partide deschise cu multe goluri și sperăm că și în seara aceasta leii noștri să facă un meci foarte bun și să învingă pe cei de la Farul. Farul are lovitura de starter în această seară. Mingea iese, acolo iese. Mingea ajunge la Fane, bravo Fane. Pleacă Fane. Oh, aici Mladen, ce bine intervine. Bine, Nicu. Ah, am uitat că e... Pleacă Crețu. Bine aici Colici. 1-0 din minutul 10 pentru știința. O marchează dragonul nostru Elvir Colici. Fane. O, Ciobanu aici, o intervenție destul de tare are Ciobanu. Și Mirco este la post. Hai Mirco, bravo. Ocazie mare a celor de la Farul Constanța. Suntem dominați acum de Farul, echipa care joacă fotbal. Hefte! Bine, bine apare Bayram. Are spațiu Bayram. Bayram, o fentă și ocazie milimetrică, ocazie milimetrică pentru Universitatea Craiova. Foarte bine, Pap. Centrare bună către Colici! Foarte bine reținea Ioani. Colici! Larie, intervenție de zile mare a lui Larie. Foarte frumos aici, văd tăjelul, ceva spectaculos. O, s-a încurcat acolo.
Hai, pa! Nu e offside, nu e. Ivan acum. Foarte bine, ține de minge Andrei Ivan. Pasă către Bayram. Ciobanu. Către Iancu. Hai, Paulica. Bine, Paulica. Incursiunea lui Andrei Ivan, pasă bună către Marcovici! Și este 2-0 pentru Universitatea Craiova! Am început bine prima repriză, am început furtunos și repriza a doua și reușim să dublăm avantajul prin Ivan Marcovici! Universitatea Craiova 2, Farul Constanța 0! Șutul lui Ivan! Ce șut a încercat aici Andrei Ivan, ceva spectaculos! Bine, Mirko. Pasă bună! O centrare acum? Dar se ridică Fanionul de la margine. Pasă bună către Colici! Apăra Ioani! Rătare incredibilă! Gustavo centrează! E bună! Colici! Bară! Colici! Gol! Știința! A marcat Elvir Colici! Reușește dubla Colici 2-3-0 pentru Universitatea Craiova. Atacanții științei sunt în formă în această seară. Hei, faul, domn arbitru. Pasă bună acolo către Ivan, dar se ridică Farino de la margine. Thank you.
foarte bine ținem de minge, foarte bine ținem de minge. Aici Hefte! 3-1. 3-1, Farul reduce din handicap. Farul reduce din cap din handicap din păcate. Mi-aș fi dorit să fie un meci în care să învingem la scor de neprezentare, dar din păcate cei de la Farul. Aici Ivan, foarte bine. Încearcă ceva spectaculos din nou Andrei Ivan. Și Colici! Aproape de hat-trick. Da, și e fluier final. Universitatea Craiova reușește să învingă Farul Constanța cu scorul de 3-1. Nu uitați, dacă v-a plăcut acest episod, să apăsați butonașul de like, să scrieți în comentarii ce ați mai vrea să facem pe viitor pe canalul Științei legat de FIFA 2022. Eu am fost Dan Buzărnescu și vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de noi. Vă urez o după-amiază, o seară și o după-amiază minunată. Și, de ce nu, și un weekend minunat. Vă salut!